Iauzi! Dă-i din tine, dă-i din tine, dă-i din tine, dă-i din tine, dă-i din tine pentru mine. Dă-i din tine, dă-i din tine, dă-i din tine. Iauzi! Dă-i din tine, dă-i din tine, dă-i din tine, dă-i din tine, dă-i din tine pentru mine. Dă-i din tine, dă-i din tine. Solo, percuția pentru Cristina Pucean de la Coțofeni. Iauzi! Asta e nevasta lui Marius Cristofor. Forța lui. Bine, bă! Mai Dacia! Sus! Solo, te ține! Din partea lui Raj. Pentru David Dosca. Pentru Marius Cristofor. Pentru Stolbor. Sponsor. Și pentru toți băieții din partea lui Raju să aibă noroc. Ia-uzi. Ia fa minor. Ia-uzi, Rajule. Pentru aia din Coșoveni. Ia-uzi. Buzunarul meu vorbește orice limbă își dorește. Și engleză, și franceză, chiar și limba japoneză. Este plin de fericire. Solo. Tot pentru Raj. Pentru Marius Cristofor. Pentru toți băieții din Coțofeni. Pentru Dacia, pentru Dana. Și pentru Menda. Ia-ți. Lasă audă toți dușmanii că eu stau bine cu banii. Ia-uzi, David! Nu mai e niciun secret că am cel mai tare talent al lumii. Fără număr de la David. Lasă audă toți dușmanii că eu stau bine cu banii. Aha. Nu mai e niciun secret că am cel mai tare talent al lumii. Solo, pe din partea lui Raj. Pentru Olanda. Și pentru toți băieții care merg în Olanda. Pentru Marius Cristofor, care n-are 18 ani. Și apoi, ia-uzi, Rajule. Buzunarul meu vorbește orice limbă își dorește. Și engleză, și franceză, chiar și limba japoneză. Este plin de fericire, euro, dolar și lire. Fericire, fericire, oriunde merg, ești cu mine. Buzunarul meu vorbește orice limbă își dorește. Și engleză, și franceză, chiar și limba japoneză. Este plin de fericire. Solo, 500. Să vină Canta la cererea lui David Oscar. Să vină Canta, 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 Canta. Aha. Forța lui, viața lui. Hai, tată-i! Aha. Să vină Canta la cererea lui David. Hai, hai, hai. Bine, mă! Așa, mă! Ia-uzi! O putere mare, mare, are bani în buzunare. Să vină și la jur. Ia-uzi! Peste tot își face venda, că respectă eticheta. Sau, haide mă, veni Canta, băi! Pentru Bitu Francezu, care a făcut 10.000 la Prezuși. Ia-uzi! O putere mare, mare, are bani în buzunare. Peste tot își face venda, că-ți respectă eticheta. Și apoi, buzunare
Buzunarul meu vorbește, orice limbă își dorește. Și engleză, și franceză, chiar și limba japoneză este plin de fericire, euro, dolar și lire, da. Solo, tensiune din partea lui Raj. Pentru Cătălin, pentru fratele lui, pentru Vali, pentru Marius Cristofor, pentru David Oscar. Să vină Cătălin la joc, la joc, la joc, la joc, la joc. Atențiune din partea lui David Oscar, pentru Vali, pentru Stoica, pentru Mari Cristofor, pentru Cătălin și pentru Raj și pentru toți băieții. Ia-uzi. Buzunarul meu vorbește, orice limbă își dorește. Și engleză, și franceză, chiar și limba japoneză este plin de fericire, euro, dolar și lire. Fericire, fericire, oriunde merg, ești cu mine. Solo, tensiune! Să vină Canta, s-a primit 10 euro pentru Canta. Să vină la dans din partea lui David. Să aibă noroc. Ia-uzi. Că nu contează banii, să-mi trăiască băieții. Ia-uzi, David. Cine este forța mea, aia este Canta mea, dar lume mea. Și apoi Solo, în continuare fără nume pentru Canta, Canta, Canta. Să vină lângă noi, lângă noi, lângă noi, la cererea lui David. Buzunarul meu vorbește, orice limbă își dorește. Și engleză, și franceză, chiar și limba japoneză este plin de fericire, euro, dolar și lire. Fericire, fericire, oriunde merg, ești cu mine. Buzunarul meu vorbește, orice limba își dorește. Și engleză, și franceză, chiar și limba japoneză este plin de fericire, euro, dolar și lire, da. Hai! Aha.